Ai dat drumul? I-am dat drumul. Filmăm primul plin la BID Siliu Comfort. Da? Și o să vă prezentăm eu cu sora mea Georgiana. Eu sunt Constantin, ea e Georgiana din spatele camerei. Salut! Și o să vă prezentăm toată excursia noastră. Acum am cumpărat-o, da? Facem plinul, nu mai avea baterie. Mai avea 30%. Facem plinul și apoi vă prezentăm consumul, cum s-a purtat la drum, cum se conduce. Am auzit zvonurile astea despre suspensii, despre troncăneli. O să vă prezentăm totul pe parcursul drumului nostru înapoi spre Botoșani. Deci avem de vorbit. Acum am luat mașina de la reprezentanță din Germania și avem un drum de 1800 de kilometri în care vom vedea dacă mașina face ceea ce promit cei de la BYD. Nu am încărcat bateria, cum spunea fratele meu, avem un 36% baterie, dar îi vom face plinul, benzină. Vedem cu ce consum ajungem la Botoșani. Să vedem cât a pus. Deci am pus de 108,52 de litri. Și o să resetăm la 0 și ne vedem la următorul plin.